Sunt foarte multe cupluri în ultimul timp care... De tineri și nu numai, mă rog. Și nu numai. Așa, care se plâng că nu pot obține un orgasm satisfăcător. Da. De ce credeți că se întâmplă așa? Părerea mea personală. Se pare, din păcate, tineretul, așa cum e el, o soție este foarte greu, fără un credit, nu reziști. Ești o persoană zero. De acum înainte nu se mai dau orgasme pe bază de buletin. Credeți că este o măsură corectă? Nu știu, presupun că a fost influențați de criza din America care a fost și de asta s-a introdus și la noi mai multă securitate, presupun. Foarte multe cupluri în ultimul timp se plâng că nu pot să obțină vreun orgasm. Ce trebuie făcut, după părerea noastră? După părerea mea, eu aș propune ca fiecare să prezinte ceva sau garanție ca să un loc de veci. În ultimul timp foarte multe cupluri se plâng că nu pot să obțină un orgasm. Ce trebuie făcut în această situație? Da, ce trebuie făcut? Nu știu ce trebuie făcut. Nu știu ce trebuie făcut, eu știu. În ultimul timp foarte multe cupluri care sunt și mai tineri și mai în vârstă care se plâng că e foarte greu să obțină un orgasm. De ce credeți dumneavoastră că e așa de greu? Păi eu consider că se obține greu din cauza serviciului care unii au, unii nu au și chiar dacă l-au, salariile sunt foarte mici și în cazul ăsta nu poate să obțină pentru că n-au cu ce să plătească credite. De asta se fac și atâtea, cum să spun, probleme care nu-și achită ratele când trebuie. Dumneavoastră am înțeles că nu locuiți în România, locuiți în Franța. Acolo, în Franța, cum se poate obține un orgasm? Nu știu ce să vă spun. Dumneavoastră ați încercat vreodată să obțineți vreun orgasm în ultimul timp? Nu, că am crezut că nu pot să mă descurc ca să pot să dau înapoi. Nu ați încercat să obțineți niciun orgasm acolo? Nu. Cu răbdare, cu nervi de oțel, cu răbdare de platină, în viață omul poate să facă multe. Acela este om care depășește momentele grele. Dumneavoastră ați obținut vreun orgasm în ultimul timp? Nu mai am făcut din 81. Din 81? Din 81 nu mai am făcut. Atunci când am... Dar soția a avut vreun orgasm în ultimul timp? Nu. Nici dânsa? Nici dânsa. Păi de ce? Ne-am limitat la ce avem. Dar dânsa n-a încercat să-și caute, să obțină vreun orgasm în altă parte? Nu. Atât. Nu și nu. Dumneavoastră ați obținut în ultimul timp vreun orgasm? Nu. N-am făcut, nu. N-am avut nevoie, mă descurc în alte feluri. Soțul noastră a obținut vreodată vreun orgasm? Nu, că nu. Și dumneavoastră n-ați fost tentată să căutați în altă parte să obțineți vreun orgasm, nu? Nu. De ce? Nu, am considerat că nu e nevoie, nu. Unele persoane au obținut orgasme multiple, altele nu obțin deloc. Care să fie explicația? Dumneavoastră nu știți explicația. Sunt mulți șmecheri care face măgării de-astea prin aia și s-au întâmplat multe cazuri, alții au dat de belele, alții au... Deci nu mai poți să ai încredere așa. Mai mult șmecherii face chestiile astea. Sunt unele persoane care au obținut orgasme multiple, așa, altele care nu obțin deloc. Da. Cum se explică această diferență? Părerea mea personală este aceasta. Ori știu să vorbească și sunt super inteligenți, dacă pot să pronunț acest cuvânt, deci au o inteligență aparte. Și au această răbdare, dar dacă, eu cred că ei când fac acest lucru și ajung la 3, trebuie să se stopeze, pentru că al lua pe al 4-lea înseamnă dezastru. De ce? S-ar putea, indiferent, vedeți și dumneavoastră salariile din această țară, s-ar putea să nu facă față cu 4
În ultimul timp, foarte mulți tineri se plâng că nu mai pot obține orgasm cu buletinul. Ți se pare normal? Ce legătură are asta cu orgasm? Adică nu înțeleg unde vrea să... Păi ce înseamnă de fapt orgasm? Orgasmul este punctul culminant al unui act sexual. Niciuna nu e ca tine, dar nici altul nu-i ca mine. Tu mi-ești fericirea vieții, ești ca roa dimineții.